Aici avem două scrofițe separate, cumpărate separat. Două scrofițe, da. E un metis între Marele Alb și Landras. Și urmează să vă arăt și pe ceilalți care i-ați mai văzut. Acum urmează să le fac, pentru că acum sunt la început și eu. Dar acum urmează, o să le fac în curățenie, mâine. O să le fac frumos din ciment. Acum haideți să mergem și dincolo, la ceilalți. Da. Aici am pe ceilalți care ați mai văzut. Uitați că s-au ridicat. Urmează să le faci lor curățenie, după cum v-am spus. Îmi cer scuze dacă am mizerie. Iar aici e vedeta mea, care, după cum vedeți, uruiala nu-i place. Uitați, uruiala acum i-am pus-o. Face mai multe excrementele. Da. Uitați, vedeta mea, da. Asta e băiatul meu crescut, primul meu purcel, Guguț, așa-l cheamă, da. Și cam asta e microferma mea, deocamdată. Dar urmează să mai fac, ar vrea cu timpul să mai extind. O seară bună la toată lumea.